Bună! Pentru astăzi avem așa un clip duo. Aici am 3 perechi de încălțăminte pe care vreau să vi le arăt. Chiar cred că sunt pe placul multor persoane și probabil vă dau niște idei. Să nu mai spunem că sunt foarte încântată de ele. Și aici am o comandă de la Oriflame, ultima comandă din catalogul cu numărul 9. Eu am plasat în total 3 comenzi din catalogul cu numărul 9 de la Oriflame. Prima am postat-o, a doua nu și aceasta este cea de-a treia comandă. A doua a fost foarte urgentă, de aceea n-am apucat să filmez. Voi pune pauză, începem cu produsele de la Oriflame. Doar am desfăcut cutia, în rest este intact tot. Și după intrăm și în perechile de pantofi. Cam așa arată. Am o comandă de 250 de lei și am aici un singur produs pentru mine. Și anume un parfum dintre acesta Giordani Gold. Am avut unul pe comandă, însă dacă îl luai singur era la un preț foarte mare. Și dacă luai două, era la un preț de 70 și ceva de lei bucata. Și cu reducere le-am luat undeva la 100 de lei ambele bucăți. Deci un preț foarte bun. Un gel din acesta exfoliant cu mure și mentă, zmeură și mentă, îmi cer scuze. Un fond de ten de la Giordani Gold, Longwear Mineral Foundation SPF 20, nuanța este bej natural. Am avut și două pile dintre acestea pentru picioare. Sunt foarte comandate acum pe timp de vara astea. Aici am un iluminator în nuanța pastel coral. Nu-l voi desface. Am comandat un set. Cred că mai avea un produs. Era cu gelul de duș, îmi cer scuze. Așa, pentru a-l face clientei cadou, îmi cer scuze, sunt obosită. Am mai pocit ceva mai devreme, îmi cer scuze, chiar nu am răbdare să reiau de la început. Acest set l-am comandat pentru a-l face cadou clientei, undeva la 30 de lei a fost pe site. Și restul produselor sunt ale unei singure persoane. V-am zis, în afară de parfumul acela Giordani. La taxa de transport am pus acest ulei pentru păr, undeva la 8 lei a fost, dacă nu mă înșel. Am avut și un rujuleț. Aici scrie și nuanța. Un creion contur 2 în 1, o nuanță ceva de albastru închis. Un contur pentru buze. Cam așa arată. Imediat vă spun și nuanța. Coral Pink. Și cam atât în cutia aceasta. Vom trece la perechile de pantofi. Toate aceste perechi de pantofi sunt comandate de pe site-ul depurtat.ro. Eu am comandat de foarte mult timp de la ei. Am foarte multe comenzi la activ. Aici am 3 perechi pe care le-am achiziționat cu ajutorul unui cod de reducere, ce îmi scădea 20% din orice preț al oricărui produs. Era ceva de genul Summer 20 sau Sale 20. Nu știu dacă mai este activ în acest moment pe site, eu am comandat de săptămâna trecută, însă puteți verifica, apare acolo scris mare dacă este și acum activ sau nu. Și voi începe cu aceste perechi de sandale care mi-au plăcut foarte mult cum erau prezentate și îmi plac foarte mult și în realitate. Este așa cu negru și niște irizații argintii, metalice așa. Aici este satin cu toc gros, se numesc sandale olive negru. Așa le găsiți pe site, dacă nu, dacă faceți un simplu screen, are căutare dintre aceea cu poză pe site. Au fost ele 50 de lei pe site, eu le-am achiziționat cu ajutorul codului undeva la 40 de lei.
Măsurile sunt foarte ok, se potrivesc excepțional de bine, n-am avut niciodată problemă să zic că por 38 și să nu vină ceva și oricum dacă aveți probleme, am încercat odată și un retur cu ei și au fost foarte ok, în 2-3 zile lucrătoare mi-au trimis produsul, eu am dat curierului perechea care nu mi se potrivea și s-a făcut returul foarte simplu, fără nicio bătaie de cap. Mai departe, aici am aceeași pereche de sandale, numai că este cu auriu. Culoarea mea de accesoriu preferată, auriul. Prefer auriul și în accesorii și în catarame, la genți, la ceasuri, la orice. Sunt superbe și acestea și combinația este foarte reușită. Și mai departe am o pereche de care sunt fascinată. Am avut cele mai mari emoții la această pereche de pantofi, însă sunt foarte mulțumită de ei, îmi plac foarte mult în picior, se așează perfect. Bareta nu mă incomodează, dar o să vedeți imediat de ce vorbesc. Acestea au costat 109 lei sau 110 lei, dar sunt superbi. Eu îi ador. Au forma perfectă de stiletto în partea din fața topului. Toc din acesta cred că este de 10-11 maxim, mai mult nu cred că are, nici nu m-am uitat pe site, eu oricum nu am problemă cu tocurile acelea mai înalte. Vine așa cu o baretă în spate, îmi plac pentru că lungesc piciorul extraordinar de mult, nu mai este și bareta aceea care vine în față. Îmi plac perechile de pantofi fără călcâi astupat, pentru că nu mai îmi fac bătăi, nu mai am probleme, această curea nu deranjează absolut deloc. Cu o pereche de pernițe din acelea pentru confort sunt superbi și pentru eveniment o să fie bombă. Mie chiar îmi plac foarte mult. Dacă vă plac, chiar vă rog să-mi lăsați în comentarii. Sunt superbi, eu m-am îndrăgostit de ei, sincer, îmi plac foarte mult și cred că o să mai încomand și pe alte culori. Cam acestea au fost toate produsele pe care am avut să vi le prezint. Eu vă pup și vă doresc o zi minunată!